Dragă poezie, află despre mine că sunt necăsătorit, angajat al unei întreprinderi timișorene. Deci nu sunt student, ori vreun poet de 40 de ani, tânără speranța poeziei românești. Cu toate astea, m-am hotărât să-ți scriu pentru a ne da întâlnire într-una din seriile următoare la Cafeneaua Tarom. Mă vei recunoaște ușor, după plete și ceașcă de cafea, care îmi va tremura în mână de îndată ce mă vei privi puțin mai insistent. O singură rugăminte aș avea. Să nu care cumva să vii îmbrăcată cu vreuna din rochile proletcultismului, ori în vreo bluziță stil poezie patriotică contemporană, înflorată cu chipurile marilor voievozi ai neamului, ori cu vreun sutien gen articol de pe prima pagină a câte unei reviste literare în care o personalitate septuagenară dă sfaturi tinerilor condei cum se scrie o epopee națională. Mi-ar face o nespusă plăcere dacă ai veni într-una din rochile tale de fiecare zi. Sau în pantaloni. Pentru că, de fapt, tu ai un trup robust și sănătos și cred că a cam sosit momentul să-ți schimbi puțin concepțiile și să nu te mai bâlbâi prin câte un poem în care Ștefan cel Mare și Mihai Viteazul măcelăresc turcii în frunte cu partidul. Altfel, să știi că îmi va fi sincer rușine să ies cu tine pe stradă sau să te prezint tinerilor poeți din generația mea, care aici, la Timișoara, alcătuiesc unul din grupurile cele mai avangardiste din țară. În data de vineri, 15 decembrie 1989, mergeam ca de obicei la școala mea cu țiganii Gavoia, la vremea prânzului. Aglomerație, stați în Piața Maria, deci acum ai stație de tramvai. Așteptam tramvaiul și în timp ce stăteam acolo, cineva mă bate pe spate așa. Când mă întorc, era un prieten, un poet rocker, așa, Vladimir. Zice, băi, Vighi, așa, eu Vighi, că nu le mai scurt. Hai să-ți arăt ceva. Din vocea lui, din felul în care Vladimir mi-a vorbit, am simțit ceva. Aproape ciudat, așa. Și m-am strecurat după el, printre lumea care aștepta tramvaiul. Am trecut pe lângă statuia din piață și am ajuns la colțul străzii unde era biserica pastorului Töcheș. Râd era, cu soare așa, soare între nori așa. Și când am ajuns la colțul străzii, după 30 de ani am văzut ceva straniu. O ciudățenie pe care n-am mai văzut-o niciodată într-o lume extrem de monotonă, de provincială, în care nu se întâmpla nimic. În lumina aceea străzii era un grup de tineri cu niște lumânări în mână. Este de un șoc total. Care stăteau în fața casei acestui pastor și erau oameni care se uitau la ei de la o anumită distanță. Tinerii aia nu ziceau nimic. Parcă simt și astăzi tăcerea aceea copleșitoare și parcă văd imaginea aceea lumânărilor. Am fost atât de emoționat când am văzut, am simțit că începe ceva. Emoția aproape că mă strâns ca o mână de riză care mă strânge linichi spatele așa. M-am întors pe Vladimir și a spus, Vladimir, ăștia protestează, mă. Și el îmi zice, de din cap, zice, da, mă, asta fac aici. Și am spus, Dumnezeule, ar trebui să ne alăturăm lor. Între timp, trebuie să plec la școală, am tot stat între mulțimea, nu ne-am apropiat. Totuși, frica ne domină. Am stat și ne-am uitat la ei, așa, la o distanță de câțiva metri, ei stăteau acolo, după aceea am aflat că era trupa de actori de la
studenți maghiari, care el îi făcea pe ei, și el a făcut un nepărin foarte deștept, pentru că era reluarea meetingului din piața Venceslas din Praga, pe care timișorenii o văzuseră la televiziune Rai 1 și astea, știți, cu lumânări aprinse. Protestat și a căzut regimul comunist în Cehoslovacia de atunci cu 2 săptămâni înainte. Reluarea acestei imagini, nu știu dacă au gândit-o în mod special, posibil, odată ce erau și ei cu câțiva membri de la actorie. Dar a fost un impact extrem de straniu, ciudat, în plină lumină, să stai atâția 20 de tineri cu lumânări aprinse. Am ajuns la școală, nu văzut că n-am putut să predau nimic la ăștia mei acolo. Eram cu gândul, simțeam că se întâmplă ceva. Mai am ajuns spre seară, nu mai era lume puțin, erau să învățeau pe acolo așa. M-am luat așa, dimineața, repede, primul lucru, locuiam în apropiere, lângă catedrală, în blocul acolo. Și am venit repede să văd, nu mai era nimeni. Și am spus, s-a terminat. A fost atât de amărât, în dimineața de 16. Trebuie să merg la părinții soției la sat, la parte, lângă Timișoara, cu mașină, aveam o Dacia. Și ne-am dus acolo, că aveam treabă, nu știu ce. Și când ne-am întors, la ora 2, așa, era lume. Din nou. Mult mai există de data asta. Am ajuns acasă, am dat telefoane, ne-am întâlnit, deja la mine, că eram în zonă și am întâlnit la un fel de centru al tinerilor scriitori, ce eram noi cunoscuți, așa, ne știam toți ca să fie lucru clar, așa. Și înainte de asta, eu am mai fost acolo în mulțimea, care se următeau oameni așa, stăteau în fața locuinței, iară se adunau, iară se despărțeau, dar în mut. Asta e foarte interesant. În continuare, ca și în prima zi, muțenie totală. La un moment dat îmi aduc aminte că de sus, de la geam, de la etajul 2, o doamnă în capot, așa era una ieșită, așa o gospodină din asta, o ieșit și a început să strige în liniște acele străzi, erau 120-150 de oameni. Ce faceți aici? Plecați de aici după strada noastră. Și o parte, și peste drum la farmacia din colț era un milițian, polițist, cum zicem asta, mare, gras, așa cum erau ei, total neantrenați, noi și așa cu figurile brutale, să uita la noi ăla de dincolo, atât. Dar să puteam că poliția politică, securitate, e precis printre cei care ne învârteam pe fața casei lui Laszlo Tőkés. În momentul în care femeia a început să strige, am simțit dintr-o dată cum reflexele de singurătate a oamenilor, de neputință de a se solidariza, frica de securitate, cum se strecoară așa, și cum apar a început să plece la strigătele acelei femei să plecăm, și unii chiar cu sentimentul că domnule, am venit aici să văd ce se întâmplă, ce cu ăștia, de ce stă lumea pe aici, așa făceau pe naivisti. Am mai să văd ce e aici, care e problema, ce strigai acolo. Știi? Alții puțin mai fermi, care nu îi lăsa sufletul să plece, aia era viitorul nuclear al Revoluției. Și care spunea, ce strigi, doamnă? N-avem voie să stăm pe stradă? Și s-a disus și a plecat, așa. Ăla să uita, era frică de noi la milițianul ăla, nu știa nici el ce să facă. Era o frică generalizată, cred că și securiștilor dintre noi era frică, probabil, nu știu. Destul de bine trebuie că în jur de ora 4 a început Revoluția. Și Revoluția, vă spun cum a început, simplu, printr-un act de solidaritate, printr-o strigare a unui gând pe care l-am purtat ani de zile prin umilințe și l-am strigat mult, niciodată gura mare, și anume jos Ceaușescu. Băi, a fost o strigă de o eliberare uluitoare. Atunci, după ani și ani, m-am gândit, Dumnezeule, lumea se naște din cuvânt. Adevăr, să știți. Cuvântul a fost vehiculul solidarității.
care ne-a făcut pe toți complici, pe toți în stradă. Am devenit complicii acelui strigăt. Și am început după aceea să strigăm și noi. Alături de cel care nu știu cine e acel erou anonim, Dumnezeu să-i dea sănătate, pentru că de la el au pornit totul, într-un fel, și de la alții care după aceea i s-au alăturat imediat. Sigur că nu multă vreme după aceea, știți, se produce o solidaritate și sentimentul de eliberare a unor energii interioare uluitoare. Noaptea începuse să se lase bine, era deja obscuritate destul de multă și aici am asistat la ceva care m-a cutremurat. Drumul ne-a fost barat chiar în spatele dumneavoastră de niște apariții care ni se păreau ieșite direct din filme. Înaintând acei scutieri, după aceea am aflat cum se numesc, spre catedrală, noi am reculat, dar adunându-ne destul de mulți deja la catedrală, am început noi să înaintăm spre el. Și aici a fost un moment psihologic crucial. I-am văzut reculând. Momentul ăsta de slăbiciune, a unei forțe înfricoșătoare, nemai văzute, care apărea că nu-i rezistă nimic. Să vezi acel zid alb reculând, păi era o victorie de etapă ce îți dădea dintr-o dată încrederea, dom'le, ăștia nu sunt invincibili, ăștia pot fi bătuți, ăștia pot fi și ei înspăimântați, cum suntem și noi înspăimântați. Partidul a introdus comunist, a băgat între mijloacele de represiune mașini de pompieri cu furtunuri de apă. Vă dați seama că vorbim de o seară geroasă de decembrie. Nu-ți trebuia altceva decât să fii ud din cap până picioare și era suficient să te trimită la plimbare. Ei bine, una din mașinile acelea a fost atacată de protestatari care au urcat pe mașină și au smuls furtunul cu totul, furtunul cu care mașina stropea mulțimea. Și acel furtun a fost aruncat aici în apă. Acel furtun a stat în apă o săptămână, cel puțin, în orice caz, pe toată durata Revoluției. Vă mărturisesc că toate zilele care au urmat am trecut să văd furtunul acela în apă, care era dovada că pentru 10 minute i-am învins. Era un îndemn că putem fi mai tari decât ei. Era dovada unei victorii asupra lor, dacă vreți. Cel mai tensionat moment a fost momentul în care în spatele meu o femeie a fost călcată cu tabul și urma să fiu și eu călcat cu tabul dacă nu fugeam mai repede decât femeia aceea. Se chema Rozalia Popescu. La intersecția străzilor Pestaloții cu Pârvan, în dreptul unde este acum fântâna arteziană. Când ne hăituiau cu taburile, noi fugeam așa în cerc și la un moment am auzit un urlet în spatele meu și m-am uitat peste umăr fugind și am văzut cum trece tabul peste ea. Eu țin minte și acum că avea 2 sacoșe în mână și într-o sacoșă avea 2 franzele. Și așa, în momentul ăla, primul lucru mă gândeam, de unde are femeia asta duminica pâine? Că duminica nu se vindea pâine. Și fugind așa, și am fugit și m-am aruncat jos pe taluzul către Bega, nu în apă, unde e taluzul ăla, și tabul s-a oprit deasupra mea, așa.